Ok, deci salutare tuturor, Andrei și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. În acest episod vreau să fiu mai serios, deoarece s-a îngroșat treaba. Da, chestia e, vă zic ce se întâmplă. Deci, am luat niște poprinei-duri și le-am dat. Da, am făcut un videoclip, l-am editat, l-am tăiat să fie cât 1 minut. L-am postat odată. Am așteptat, am intrat să văd dacă a fost o vizionare, am văzut videoclip șters. Am zis, poate a fost eroare, mă, să fie așa greșit, când am știut că n-am făcut nimic greșit, n-am încălcat nicio regulă, că am mai făcut exact la fel videoclipuri, nimic nu s-a întâmplat. Da, am mai postat-o încă o dată, aseară s-a întâmplat chestia asta, da, și am decis să mă uit și eu pe telefon să văd dacă acum a aprobat-o și când îmi dă imaginea aceasta. Și m-am supărat, m-am enervat în același timp că am știut că chiar nu am făcut nimica greșit, n-am încălcat cu nimica, nicio regulă, n-am făcut nimica. Și mi se pare ciudat că mi-a șters videoclipul, shortul, era un short, da? Chiar nu mi se pare normal, serios. O să pun cândva, cred că la sfârșit, da, la sfârșit o să pun. O să pun videoclipul să vedeți ce este acel videoclip atât de rău, cât să-mi dea avertizare că nu o să mă mai lase să mai postez. Că am încălcat regulile, nu știu de ce s-a închis așa dintr-o dată, dar da, s-a închis. Da, și zic, nu mi se pare normal, vreau să vă arăt acum așa, dar mai bombănesc un pic așa și vă arăt. Da, și dacă ați văzut că s-aude ceva diferit, e deoarece mi-am luat un microfon, că v-am zis într-un episod cu Brawl Stars, da. Am filmat un videoclip cu unboxing, vreau să îl postez, dar m-am gândit că mai bine îl pun acum, îl postez acum pe ăsta și o să-l postez altcândva pe ăla cu unboxing-ul, da. Și da, mi se pare normal, nu vreau să mai risc, nu vreau să mă mai risc să mai postez, dar m-am făcut videoclipul ăla special pentru YouTube Shorts, că am și zis că îl fac, da, și cam atât a fost și cu acest episod, care a fost mai serios decât prostiile de le postez eu și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Da, acum fac cât mai repede, deoarece vreau să pun pe YouTube Shorts. Super magic, putere mare, magică. Super, super. Am reușit!
O să tare. Mamă, ce tare a bubuit asta. Ca o petardă a bubuit. Am reușit. M-am speriat, s-a făcut așa foarte repede și dintr-o dată. Oho, ce o să am de șters. Haide, bube! Mamă! Vreau să pun mâna pe ea, să o arunc. Dar cam atât a fost și cu acest episod și ne vom vedea pe viitoare. Bie, bie!